Am revenit în direct. Domnule doctor, deci rămăsesem la aspectul anatomopatologic, da, deci a ulcerului, care până la urmă devine un crater, da? E o rană. Așa, o rană, pe stomac sau pe duodenum. Ați explicat și în care zonă se face și care este cauza. Așa, vreau să vă întreb un pic despre semnii clinici. Cum se manifestă ulcerul ăsta? Ce simte bolnavul? Principala formă de manifestare și principalul simptom în ulcer este durerea. De altfel, durerea este simptomul dominant care duce un pacient la medic. Sunt boli tăcute, cum e diabetul sau ciroza, boli nedureroase și constat și am avut un prieten care l-am diagnosticat cu glicemie 450. Mai un pic și intra în comă și el era bine mersi. Era bine mersi, adică muncea, pleca, mânca, n-avea nicio treabă. Ei, durerea este principalul simptom care îl duce pe pacient la doctor, da? De aceea trebuie făcute analize preventive, pentru că sunt boli nedureroase, boli mute, dar care pot avea impact major asupra stării de sănătate. Și atunci o glicemie a pus diagnosticul. Investigație foarte simplă care a pus diagnosticul. Cum de altfel și pentru ciroza care nu e dematoasă, ciroza uscată, de exemplu. O analiză, o electroforeză, spune diagnosticul. Durerea este, spuneam, principalul simptom. Durerea în ulcer are câteva caracteristici. Ține și de localizare, cele gastrice iradiază mai mult ascendent și spre stânga, cele duodenale descendent și spre dreapta. Există semnul caracteristic la 2 cm paraumbilical în ulcerul duodenal. Dacă ai pus degetul, bolnavul sare de pe masă. Este așa numitul semnul Lenoir, care arată că e o sensibilitate deosebită acolo. Da? Acum, simptomele acestea sunt valabile pentru ulcerul necomplicat. Pentru că dacă vom vorbi despre complicații, tabloul clinic se schimbă radical în funcție de complicații. Da? Durerea este principalul simptom. Da? Următorul simptom este senzația, vărsăturile. Bolnavul are nejustificat, are vărsături, vărsături acide, bilioase, da? Și colaborat cu durerea, poate să te ducă cu gândul la prezența unui ulcer. Apoi mai vorbim de emoragii. Emoragiile care pot fi oculte, pot să le depistez prin metoda Alder în emoragii așa numite microscopice, sau pot fi emoragii macroscopice și prin vărsătură bolnavul să elimine sânge. Da? Și apoi vorbim de starea generală a bolnavului. Bolnavul este agitat, poate fi tahicardic, poate fi palid, deci simptome generale care arată că organismul este afectat de o boală. Da? Toate acestea pot duce cu gândul la un ulcer. Diagnosticul de ulcer nu se pune clinic, doar se bănuiește. Da? Sunt boli care le pui clinic. Da? Când vezi o gușă cât pumnul, aici ai tiroidă, ai probleme cu tiroidă, da? Sau sunt boli, tumoră pediculată, moluscul în pedulul sau mai. Ei, diagnosticul nu este clinic, este doar suspiciune de diagnostic. Confirmarea vine prin niște investigații care trebuie făcute. Una din investigații care s-a practicat de-a lungul timpului și care este puțin depășită este radiologia. Da? Radiologia care mai este actuală doar în stenozele pilorice. În stenozele pilorice, că îți dai imaginea aia de cuvetă, da? Și radiologia care poate să-mi arate câteodată chiar rana într-o anumită incidență, da? Dar îmi arată complicația, cum e cazul stenozei pilorice. Însă metoda de elecție și metoda cea mai frecventă și cea mai modernă și actuală este gastroscopia.
Apropo de radiologie, deci una din explorările de elecție și așa, deci este pentru hernia chiatală, care se vede foarte bine radiologic. Mă credeți că din armata de radiologi, că avem o armată de radiologi la Suceava acum, numai unul sau doi mai practică această investigație? Da, vă cred, pentru că tehnologia i-a acaparat și au trecut peste investigațiile clasice, unele, apropo, de, inclusiv din punctul meu de vedere, radiologia în stenoza pilorică îmi spune dimensiunea stomacului, dacă e căzut până în pube, dar multe elemente, gastroscopia îmi spune stenoză și stomac mărit. Și nu se poate progresa până în duodenă. Da. E altă problemă, îmi spune stomac mărit, dar nu îmi spune cât e de mărit, până unde e mărit. Nu se fac măsurători. Radiologia își păstrează valoarea în anumite indicații, cum e cazul și herniei hiatale, și inclusiv în stenoză. Dar gastroscopia, endoscopia digestivă superioară sau gastroscopia este de elecție, pune diagnostic, mai nu, aparatele sunt performante, nu mai sunt tuburile alea de două degete care așa au tuburi subțiri și care... Flexibile și ușor de acceptat. Da? Apoi se mai face analiza secreției gastrice, iar dintre analizele care este problema Helicobacter pylori. Această investigație în care eu am anumite rezerve, pentru că prezența Helicobacter pylori nu înseamnă neapărat ulcer. Pot să am Helicobacter fără gastrită, ulcer sau alte forme de manifestare. Eram în Anglia când s-a depistat Helicobacter pylori și acolo au început să poartă discuții pe tema aceasta, cât de utilă este această investigație. Mai ales că tratamentul pentru Helicobacter pylori este un tratament agresiv, cu asociere de antibiotice, cu o perioadă mai lungă de timp. Din punctul meu de vedere și din experiența care o am, scăderea acidității este esențială, pentru că Helicobacter pylori trăiește în mediu acid. În momentul în care eu, prin regim și tratament, scad aciditatea, Helicobacterul dispare. Și am avut suficient experiență în... Cu invitații mei la emisiune am mai abordat această, în special cu gastroenterologie, această problemă a Helicobacterului. Mie mi se pare o modă. Așa, toată lumea acum e nebunită să-și facă Helicobacter. Așa, dar nu mai spun, să face și din mucoasa gastrică. Deja au început să o lasă alea că mai moale, nu mai este chiar cum era la început. Dar oricum, este încă în trend. Este în trend. Dacă nu o faci, pacientul poate să zice, băi, asta nu știe, așa, dar din punctul meu de vedere practic, medical și din experiență, scăderea acidității este esențială, decât să îi bag 3 antibiotice și să-l țin o perioadă de timp, să mai facă o dismicrobis intestinal, să mai facă o colită, eu prefer scăderea acidității prin regim și prin tratament. Deci cam acestea ar fi investigațiile. Și endoscopia e suverană. Îmi spune, am sau nu am ulcer. Dacă am un ulcer gastric, antral sau de mică curbură, e obligatorie biopsia, pentru că e singurele forme de ulcer care se cancerizează. Cam cât era? 10% parcă, nu? Cam 10%, dar... Destul de mult, dar un lucru este... clar și dovedit că ulcerul duodenal nu se cancerizează niciodată, pe când ulcerul gastric de fiecare dată are și avea indicație majoră chirurgicală, înainte de apariția endoscopiei și a biopsiei, avea indicație majoră chirurgicală, pentru că principala suspiciune și teamă era că e un cancer gastric incipient și atunci trebuie operat. Ori acum conduita s-a modificat un pic de când cu endoscopia și când cu biopsia, care îmi spune exact e ulcer sau e cancer. Am înțeles. Domnule doctor, cu ce alte boli putem confunda aceste ulcere gastroduodenale? Deci, în primul rând, este
la noi este diagnostic pozitiv, care să-mi susțină diagnosticul de ulcer, și apoi este diagnosticul diferențial. Da? Diagnosticul pozitiv este susținut de simptomatologie, așa numită triadă Ewald, dureri, hiperaciditate și emoragii, pe care le, dacă sunt oculte, dacă am hematemeză, deja diagnosticul e foarte clar, dar vorbesc de emoragii oculte care se determină în scaun, prin examinarea scaunului și prin parte gri și prin examenul gastroscopic. Am pus diagnostic pozitiv, am ulcer. Dar înainte de gastroscopie sau când fac anamneza bolnavului, trebuie să iau în considerare că simptomele astea de care am vorbit, dureri, stare generală, piroze și asta, pot fi generate și de alte boli. Adică nu sunt calat, nu merg pe o singură direcție să spun, domnule, e ulcer, nu mă mai gândesc la nimic. Nu, trebuie să luăm în considerare că pot fi leziuni extragastrice care sunt în afara stomacului, fie prin comprimare, fie prin patologia organelor de vecinătate și chiar se întâmplă, în, de exemplu, în litiaza biliară, când colecistul nu mai funcționează normal. Bila nu se mai evacuează cum trebuie. Bila, în loc să se ducă duoden și la digest, se întoarce în stomac și refluează în stomac și produce gastrită. Sau bolnav în litiază biliară, bolnavul var s-a învărsat bilă. Și are piroze și are simptome ca de ulcer. Deci și o boală extragastrică, da? Vorbim de litiază biliară, atunci vorbim de tumori de pancreas, care de asemenea pot genera inclusiv prin secreție excesivă de serotonină și de alte simptome. Și apoi mai vorbim despre boli care, cum ar fi bolile de colon, în special bolul colon transvers. Putem vorbi de un apendice care este situat ascendent. Da? Da, îl găsești subficat de multe ori. Subficat nu știi ce lângă colicist. Lângă apendice, dacă e ulcer pe bolul. Așa, despre asta este vorba. Și apoi mai sunt bolile care, de exemplu, un rinichi mobil poate genera simptome asemănătoare, sau mai este și, de exemplu, un chist de ovar torsionat sau o retroversie uterină care deranjează și poate să producă simptome. Deci vorbim de boli extragastrice, da? Și apoi vorbim despre boli ale stomacului. Foarte rare este adevărat. Vorbim de tuberculoză, vorbim de Lewis, sifilis, da? Sau vorbim de exemplu, un ulcer duodenal, de un diverticul duodenal, și am avut un caz de genul acesta, diverticul duodenal, care poate mima că este ulcer duodenal, da? Așa, nu mai vorbim de un stomac căzut, ptoza gastrică, care nu e nici ulceroasă, nu e nici... E un stomac căzut. O atonie abdominală sau ceva de genul și poate imita. Și acestea sunt diagnosticile diferențiale pe care trebuie să le avem în vedere în momentul în care examinăm un bolnav cu un posibil ulcer gastro-duodenal sau cu boală ulceroasă. Ei, doctor, haideți să vedem o leacă cum evoluează această boală. Fără tratament și cu tratament. Această boală, am spus și la începutul emisiunii, datorită tratamentului, datorită modificărilor condițiilor economice și de alimentație, datorită accesului la tratamente moderne, incidența, frecvența a scăzut foarte mult. Dar cu tratament și cu regim alimentar se poate vindeca. Din această cauză spuneam că frecvența intervențiilor chirurgicale pentru boala ulceroasă a scăzut foarte mult în ultima vreme. Netratate, nerespectând regimul alimentar, boala ulceroasă poate duce la complicații, unele dintre ele foarte severe. Și principala și frecventa complicație este ulcerul perforat.
complicație cu care ne întâlnim destul de frecvent. În ce constă această perforație ulceroasă? Ce se întâmplă acolo? Ce se întâmplă? Ulcerul, vorbeam că este o rană, un crater care mănâncă din peretele stomacului sau a duodenului și la un moment dat penetrează toate straturile peretelui, face o gaură și conținutul din interiorul intestinului, duodenului sau a stomacului se varsă în peritoneu. Acesta este ulcerul perforat. Și prima intenție, deci de obicei bolnavul ulceros ține un regim, el știe că îi trece durerea cu lapte, că îi trece cu, deci tamponează cu anumite alimente. Da, și găsești laptele în burtă. Prima intenție este să mănânci un pic de lapte sau așa, care e să găsești câte o nemernicie în peritoneu. Deci perforația este principala complicație și cea mai frecventă. Numai că are câteva forme de manifestare. Este perforația în peritoneu liber. Și atunci când vine pacientul, vine cu simptomatologie caracteristică de peritonită, abdomen de lemn, care nu respiră și când ai abdomen de lemn, deja diagnosticul aproape este clar. Când avem și mai există perforația într-o zonă cloazonată, din anumite motive, sunt niște aderențe în jurul duodenului sau în jurul stomacului, el produce o perforație, dar este blocată, da? O perforație blocată astăzi are manifestări clinice mai puțin agresive și mai greu de diagnosticat, da? Apoi este așa numită penetrație, pentru că dacă în spatele duodenului este pancreasul, da? În momentul în care ulcerul mănâncă, termen neacademic, el sparge peretele, dar lichidul nu are unde să se ducă și atunci penetrează în pancreas. Și principala manifestare este o durere atroce care se merge în spate și bineînțeles că tratamentul aici poate fi și medicamentos, și regim, și poate fi și chirurgical. Pe când la perforația în peritoneu liber, indiscutabil, tratamentul este doar chirurgical. Și de mare urgență. Și de mare urgență, da. Nu musai cât, da, am vorbit despre alimentele care pătrund în peritoneu, îți tolerează, deci era destul de bine, dar e vorba de durerea bolnavului care nu te lasă, deci nu te iartă, deci ăla răcnește durere și trebuie să intri cât mai repede cu el. Poate ar mai trebui aici amintită și perforația în bursa omentală, care este o complicație mai rară, deci o perforație gastrică posterioară. Da, și care intră în categoria asta blocate. Deci, și care este confundată de multe ori cu pancreatita, deci așa este. Infiltrația mezorului. Și aici și radiologici, de exemplu, dacă îi faci un computer tomograf, poate să te ducă în eroare. Da, da. Cu diagnosticul îți descrie în jurul pancreasului lichid retrogastic. Dacă pancreasul reacționează destul de violent la... Așa este. Și atunci e greu de diagnosticat și chiar intraoperatorii greu să o găsești dacă nu ești avizat și nu ești meticulos în timpul actului operator, poți să treci pe lângă o astfel de complicație, da. Da, ceea așa ce este. Nu e foarte plăcut și mai ales la un bolnav obez, la o așa, deci chiar devine o complicație redutabilă. Așa, deci asta ar fi perforația ulceroasă. Alte complicații? Altă complicație este stenoza ulceroasă. În special aici ulcerul duodenal este responsabil de această complicație. Stenoza ulceroasă, în definiție, stenoză, înseamnă strâmtare, da? Datorită ulcerului se strâmtează ieșirea din stomac. Până se blochează. Până se blochează aproape total și atunci stomacul se dilată și ce vorbeam de investigație de radiologie, îi dai o gură de bariu și constat că aia parcă plouă în stomac și se duce până la pube. Și stomacul, în loc să fie până la buric, e până la pube
și în loc să aibă acel aspect curbat, corp încă așa, are aspect de chiuvetă. Ori asta înseamnă că bolnavii aceștia de obicei se manifestă, au o slăbire ponderală accentuată, pentru că nu se mai produce digestia, nu se mai produce absorbția elementelor de care are nevoie un organism, da? Și de obicei vin astenici, vin hipoproteici, vin cu tulburări hidroelectrolitice majore din această cauză, și conduita operatorii este diferită, încât în mod normal, când pentru un ulcer ai decis intervenție chirurgicală, îi faci rezecție gastrică, îi scoți porțiunea care produce acid, da? Când stomacul în chiuvetă și mărit, trebuie să ai în vedere că nu facem o rezecție ca la un stomac normal, două treimi, pentru că s-ar putea să rezici mai mult decât trebuie, pentru că la un moment dat, după ce își reia activitatea, se strânge la loc. Se strânge la loc și mai rămâne un bond gastric. Și nu mai este o treime de stomac, duoden și... Da, intervenția poate fi exagerată față de boala în sine. Față de ulcerul obișnuit. Vorbim de stenoză. Poate aici la tulburările hidroelectrolitice a trecut un pic cam repede peste iar, este sindromul Darrow. Da, deci că un bolnav vine în comă la spital, așa ți l-a adus în comă. Așa, și de multe ori nimerești pe la neurologie, că n-ai de unde să știi că ăla e din cauza stenozii pilorice. Stenoză, da. Și unei tulburări hidroelectrolitice majore. Este mult de vorbit despre ulcerul și despre fiziopatologia, modalitățile de manifestare și de producere. Încercăm să explicăm lucruri pe înțelesul telespectatorilor, pentru că noi le știm și le înțelegem foarte bine. De aceea, poate folosesc și un vocabular mai puțin academic, aș prefera să înțeleagă telespectatorii decât să înțeleagă doctorii care se uită la emisiune. Da. Așa, altă complicație? Deci altă complicație majoră, deci vorbim de perforație, vorbim de stenoză și vorbim de hemoragie. Ei, aici hemoragia, chiar dacă nu e frecventă, de multe ori poate fi fatală. Pentru că, cum spuneam, leziunea ulceroasă, impropriu spus, roade din perete, și atunci fie afectează vasele din perete, și atunci este o hemoragie moderată, o hemoragie acceptabilă, o hemoragie care de obicei se rezolvă prin tratament, dar există posibilitatea ca ulcerul să roadă o arteră care alimentează duodenul sau stomacul sau pancreasul, deci din jurul duodenului sau a stomacului, și apare așa numita hemoragie fudroiantă, hemoragie masivă, apare melenă, apare vărsăturile cu hematemeza, exteriorizarea prin vărsătură a sângelui. Și de multe ori pune viața în pericol dacă aici nu se intervine urgent, să facă hemostază, să compenseze prin transfuzii de sânge, poate pune viața în pericol a bolnavului. Da, să mai pierd bolnavi, încă chiar cu toate mijloacele moderne, cum avem la endoscopii, deci au clipsuri, au așa, deci cu toate mijloacele, chiar cu intervenția chirurgicală, deci sunt bolnavi care nu supraviețuiesc aceste... Deci este aceste o complicație majoră. Chiar de temut. Major, chiar așa chiar este, de da. Temut. Da. Și altă complicație, care mai fi una, care am vorbit la început, de cancerizare, da? Da, este una din complicații. Ea și mai mult ține de evoluție decât de complicație. Trebuie să fim deosebit de atenți în evoluția ulcerului gastric, mai ales la ulcerile care sunt situate în zona antrală a stomacului sau pe mica curbură a stomacului, pentru că aceste leziuni ulceroase se pot canceriza și înainte de apariția endoscopiei aveau indicație majoră de intervenție chirurgicală de rezecție gastrică, cu examenul histopatologic și cu conduita de rigoare. Una din aspecte este că succesul în tratamentul cancerului gastric este diagnosticul precoce și rezecția radicală. Pentru că, spre deosebire de alte cancere, cum sunt limfoamele sau cum sunt
chiar anumite cancere esofagiene, epitele, care la ora actuală beneficiază de un tratament satisfăcător, mai ales și de multe ori chiar cu aspect curativ. Cancerele de tub digestiv sunt rebele la tratamentul medicamentos. Și atunci conduita chirurgicală precoce este singura șansă de vindecare a bolnavului de cancer. Domnule doctor, regia ne face semne că am terminat emisiunea. Foarte pe scurt, ceva de tratament. Tratamentul este medicamentos și chirurgical. Avem la ora actuală medicamente foarte bune, verificate clinic și de timp, care pot vindeca ulcerul. Din această cauză, sfatul meu către pacienți este să, la simptome de durere, pirozis, tulburări digestive, să adreseze medicului, să pună diagnosticul la timp înainte de a apare complicațiile și tratamentul poate vindeca ulcerul, fără a fi nevoie. În situația în care apar complicații, mai nou ulcerul se operează, înainte aveai ulcer, te operai. Conduita actuală este să operezi doar complicațiile. Și vorbim de complicațiile majore. Și intervenția chirurgicală este sub anestezie generală, se practică fie din punctul meu de vedere vagotomia tronculară. Cam depășită. E depășită, exact, dar e scris în cărțile de chirurgie și o menționăm, așa. Dar metoda de elecție este rezecția gastrică cu anastomoză gastro-duodenal tipean. Asta taie 2-3 din stomac, zona care produce aciditatea, se anastomozează parțial stomacul și ce rămâne se anastomozează cu duodenul și este metoda de elecție. Dar sunt situații în care nu pot să-i fac această intervenție. De exemplu, dacă am un ulcer duodenal penetrant în cale în pancreas, zona e caloasă, fibroasă și nu pot face anastomoză, atunci închid bontul duodenal și fac anastomoză între stomac și jejun în diferite variante pentru a restabili tranzitul digestiv. Da. Domnule doctor, vă mulțumesc pentru participare. Cu mare drag. Discuția cu dumneavoastră a fost ca întotdeauna o mare plăcere. Vă mai aștept, poate veniți mai des un pic. O să vin din respect pentru telespectatorii postului de televiziune Plus TV. Da, vă mulțumesc pentru participare. Stimați telespectatori, emisiunea s-a terminat. Sunt doctorul Diaconu Octavian și vă doresc o noapte bună.